Timișoara, România 2040. Roboții vor face parte din viața noastră de zi cu zi, iar cei mai avantajați dintre noi vor fi cei care i-au descoperit încă din 2019 la RoboSchool. Este imposibil de imaginat un viitor fără tehnologie și roboți. De aceea, împreună cu cei mai mici și pasionați elevi ai noștri la RoboSchool, construim și programăm viitorul. Pas cu pas, cei mici pătrund în lumea roboticii și a programării, iar îndrumați de profesori universitari, ingineri și programatori, copiii scriu codul lumii de mâine. Fie că este vorba de inițiere în robotică, de creare jocuri video, de robotică competițională, programare Python cu Minecraft, electronică și programare sau de web development, încă de la primul atelier nu numai că am încercat, dar am și reușit să împărtășim această pasiune cu fiecare elev al nostru. Ce facem la RoboSchool? Construim și programăm viitorul! Cu toate acestea, RoboSchool înseamnă mai mult decât ateliere specializate. Înseamnă gândire analitică, spirit de echipă și creativitate, colaborare și comunicare și o dezvoltare armonioasă a oricărei minți curioase. Pentru a participa la atelierele RoboSchool nu contează dacă cei mici dețin sau nu cunoștințe anterioare în domeniu. Singura condiție este să aibă cel puțin 7 ani. Ce fac copiii la ateliere? În primul rând, se distrează. În al doilea rând, se distrează. În tot acest timp, construiesc, programează, creează jocuri video, învață să își dezvolte propria pagină web, colaborează în echipă, găsesc strategii de rezolvare a problemelor și învață noi concepte. Totul pare o joacă, dar în realitate este o metodă de învățare eficientă. În Timișoara, România 2020, viitorul începe în fiecare zi de la ora 18 în centrul orașului pe strada Lucian Blaga numărul 2 la RoboSchool.